Halo, Abetule! Ala, tata. Abetule, câți ani ai tu, tata? 3 ani jumate. 3 ani jumate? Da. Păi și tu știi să scrii la 3 ani jumate? Da. Bă, vi albizdu. Albert. Vi albizdu. 3. 3 ani, drai? Ia. Bravo, tata. Ia să vedem dacă știi să scrie Albert. Ia scrie Albert. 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 Mhm. Alb. Albe. Albert. Albert. Ia să vedem, tata. Albert. Bravo, tata. Bravo, Ai puță. pozat? Da, tata, am pozat. Ia acum să vedem dacă știi să scrii Alin. A. Alin. Alin. A. L. I. Alin. Ia să vedem. Alin. Bravo, puță! Ia să vedem acum scrie aici mai jos. Scrie Maria. Maria. Atât ți-o scriu ca un nen. Păi uite, a făcut așa, și de aici, așa, Bravo, tata. și după aia așa, Așa. după aia în jos. Acum scrie Maria. Maria. A, Da. mag, I, Maria. Maria. Ia să vedem, tata. Maria. Bravo, puță! Acum întoarcem foaia sau scrie aici? Sau o întoarcem? O întoarcem mai bine? Nu. Hai că mai e loc aici, da? Ia scrie aici, tata, scrie Mateo. Mateo. Mai jos, mai jos. Scrie mai jos ca să nu se încurce. Mateo. Mat. T. Mate. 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 M. A. T. E. O. Oh. Bravo, Albert! Ia să vedem. Mateo. Bravo, puța mea. Ia acum scriem. Uite, îți dă tata altă hârtie. Că pasă. Vrei să scrii pe partea cealaltă? Da. Bine, tata. Ia scrie acum tu Bradu. B. Bradu. Asta te fasoli. Lasă că tata știe. Scrie mai departe. Bradu. B. B. Bra. Bra. Brad. Brad. Bradu. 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 Ia spune, tata. Bradu. Bravo, Albert! Bravo, tata. Ia, uite, acum să-ți dă tata un cuvânt greu. Da? Da. Ia scrie tu plapumă. Plapumă. Apumă. Ia să vedem dacă știi. Plapumă. Plapumă. P. Pl. Pla. Plap. Pl. Ap. Pla. Plapu. Plapu. Ne? Ce vine după P? Plap. Plapu. Pla.
Uite, pli, a, p, u, Pe asta nu e U. Ce-ai desenat tu aici? p, a, Trebuie un U acum. Plapu. pla. Uite, pl, a, P și în loc de A șterge pe A și pune U. uite, Păi de-aia că trebuie U. Pla. pl, a, p, Așa, tata. Ce vine după U? plapum, plapum, Ce vine? m, Bravo, tata. Și ultima literă? plapum, adică plapuma. Plapuma. Plapuma, tata. Ia să vedem dacă ai scris bine. Plapuma. Bravo, Albertu! Păzat? Da, tata, pozat. Uite, acum mai scriem un cuvânt și gata, da? De ce? Uite, scriem un cuvânt ușor acum, vrei? Da. Da, dar știi pe cine am uitat, tata, să scriem? Pe Andreea. Pe mama. Scrie. Andreea. Că după aia se supără mama, tata. Că pe ea am uitat-o. Scrie repede, Andreea. Ca să vadă și mama. A. An. And. Acum scrie mai jos, ca să nu se capă jos. D. And. Andrei. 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 Dacă ți-am Andrei, nu putem să știu dacă ți-am Andrei. Nu poate ce pozei. Și ce mai lipsește? Andrei. Ia. Andreea. Ia să vedem, tata. Baba ce ți-am. Andreea. Bravo, Albert! Eu pat. Ce mai scrie? Pat. Pat? Repede am uitat. Hai, scrie pat. P. Pat. Pat. Pat, nu plapumă. Că ai scris plapumă. Pat. Pe ce vrei să scrii? Pat. Pat, tata. Da? Pa, pat. Nu plapumă. Pat, tata. P. Pe scrie după aia. Scrie aici. Pat. Bravo, Albert. Pat, tata. Asta e de baby mici, că asta e ușor, nu? Da. Bravo, tata. Ia uite la mine. Albert, uite la tata. Tata te iubește mult, mult, mult. Cât mă iubești? Cât îl iubești pe tata? Mult. Cât? Până la infinit. Și eu te iubesc până la infinit. Bye, bye. Bye, bye. Pa, pa. Bye, bye.